Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaj are tarotul pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletelul tău, mă găsești oricând, gratuit, doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem mesaje. Bun. A început citirea. 10 de spade, magicianul, 4 de cupe. E ca și cum aici te-ai ales, da, cu ceva ce ai de făcut care nu-ți place. Poate să fie și un moment în care zici, băi, am obosit să rezolv problemele altora, am obosit să mă sacrific pentru toată lumea. Este vorba și despre o persoană de la drum care fie are niște piedici sau persoana asta de la drum îți pune niște piedici. Este clar aici un moment în care te pregătești să închizi o etapă, te pregătești să ieși dintr-o situație puțin dificilă, dar tot 10 de spade poate să însemne și un moment de eliberare. Da? Deci cineva aici se pregătește să se elibereze, cineva se pregătește să pună punct. 5 de spade pentru tine. Deci este aici ca o nedreptate pe care fie cineva o face, fie tu consideri că cineva îți face această nedreptate. Este o persoană care profită de o anumită poziție în care se află. Hai să vedem despre ce este vorba cu 5 de spade. Ok, avem aici sfârșit și căsătorie. Unii ca și cum ziceți, băi, e nedrept, da, nu e corect, că nu am pe nimeni, că încă nu m-am căsătorit. Pentru alții poate să fie vorba despre o problemă în relația de cuplu, dar și faptul că cineva aici nu acceptă o colaborare, cineva nu acceptă o anumită relație. Da? Poate să fie aici și o surpriză pe care o ai din partea unei femei cu părul deschis la culoare, care are o problemă în plan personal. Sau poate persoana aceasta consideră că tu îi faci o nedreptate. Ceva legat de o petrecere, de o căsătorie. Avem iubire, hotărâre. Uite aici, deci tu iei o hotărâre mare în dragoste. Da? Sau o hotărâre mare pentru sufletul tău. Este ca o adunare de oameni aici. Pentru casa ta avem 7 de cupe, deci multe opțiuni care apar. 7 de cupe poate să însemne și o bucurie mare pe care cineva o are. Și tot 7 de cupe poate să însemne și un moment în care visezi frumos la ideea de familie, îți dorești foarte multă liniște din punct de vedere personal. Hai să vedem pentru casa ta. De aici o oarecare furie. E ca și cum îți imaginezi tot felul de lucruri și astea te pot supăra, te pot înfuria. Dar în același timp văd și triumf și victorie. Parcă este un moment aici în care cineva parcă are stări. Da? Acum e bucuros, acum e nervos. Mai vreau o carte pentru tine. Așteptare. Da? Cineva trebuie să aștepte aici. Poate are legătură cu niște așteptări pe care le ai sau faptul că e ca și cum nu ai răbdare în legătură cu o situație. În curând avem 8 de monede. În curând te văd aici că lucrezi la ceva, vrei să repari ceva sau unii sunteți foarte mult concentrați pe muncă, pe partea de rutină zilnică. Hai să vedem. Este o femeie aici nervoasă, da? De la muncă, poate o colegă sau cineva care are un anumit lucru de făcut, doar că nu-i convine. Da? E o persoană aici de care se retrage, cineva care vrea să plece, cineva care evită un anumit lucru.
Este o discuție puțin în contradictoriu care apare. Și care, repet, are legătură cu ideea de muncă sau cu ideea de a repara ceva. În viitor avem împărăteasa, o legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță. Împărăteasa, să știi că reprezintă aici foarte multă stabilitate din punct de vedere material. Putem să discutăm și despre un nou început, o nouă etapă. Tot împărăteasa poate să vorbească și despre o legătură foarte puternică cu o femeie din viața ta, mama, șefa, partenera, o prietenă, cineva din jurul tău. Hai să vedem. Este o persoană foarte grijulie. Ok, și avem aici un bărbat brunet și o femeie cu părul deschis la culoare. Interesant. În viitor. În viitor, uite, poți să afli o veste despre un proiect care are legătură cu un cuplu sau cu două persoane care sunt diferite. Pe de altă parte, ce simt aici este o veste bună care poate să apară și care ține de muncă. Ia uite, avem și o femeie brunetă, deci în viitor e ca o adunare aici de oameni, parcă e o ședință. Uite, este o veste mare care apare și care ține de o instituție sau de o companie. Poate este o veste care ține și de ideea de casă, de stabilitate. Ce nu știi tu, 8 de spade, tu nu știi aici că cineva e blocat, da? Sau tu nu știi ceva în legătură cu o persoană care este blocată, poate n-ai mai vorbit cu acel personaj de ceva timp. Ce nu știi tu aici poate avea legătură, bineînțeles, și cu zona juridică, da? Cineva care este prins. Poate avea legătură și cu o persoană care are ca un fel de obsesie. Hai să vedem despre ce este vorba. Este cineva care caută soluții aici, dă mesaje, comunică, uite, o prietenă sinceră. Poate ai o prietenă sau cineva care se află într-un moment puțin dificil și care ar vrea să-ți ceară un sfat, doar că nu știe cum anume să o facă, nu știe cum anume să vină către tine. Sau e cineva care se gândește mult la sfaturile tale, la vorbele tale. Este cineva aici care totuși te poartă în suflet. Și este cineva care vrea să se retragă. Poate este o persoană care a terminat, știu eu, o etapă la muncă, poate este cineva care vrea care se străduiește să iasă dintr-o situație, doar că niște sfaturi aici cam pot împiedica toată povestea asta. Hai să vedem ce nu știi tu în legătură cu blocajul ăsta. Dragoste sinceră, bani puțini și supărare. Și noroc. Deci este o persoană aici care se gândește foarte intens la tine, cineva care ține la tine, poate o prietenă, cineva din familia ta, poate este vorba și despre persoana iubită. Deci e cineva care se simte puțin singur, abandonat sau are un blocaj privind ceva ce iubește foarte mult. Poate este un blocaj din punct de vedere legal. Mai vreau o carte. Au mai ieșit două cărți și că, uite, e un bărbat matur aici care, știu eu, fie luptă pentru o realizare, fie persoana aceasta te laudă, vorbește frumos despre tine și tu nu știi acest lucru. Poate chiar această persoană care are, știu eu, o pagubă, o pierdere, ceva care ține și de bani mulți. Deci tu nu știi de cineva care are o pagubă sau o pierdere. Poate persoana aceasta simte că te pierde.
Pe neașteptate, 2 de bâte, pe neașteptate văd aici o veste care apare de la drum lung sau este vorba despre ceva ce se hotărăște pe termen lung. Pe neașteptate, bineînțeles că văd aici și o hotărâre importantă. Mai văd de asemenea și o așteptare mare în care cineva este pus. Hai să vedem despre ce este vorba. Un blocaj, da? Și avem tandrețe, o persoană dulce. Deci, pe neașteptate, cineva aici are parte de un blocaj sau o așteptare mai mare. Cineva amână un drum, mai poate să fie. Avem o excursie, o casă în mediul rural. Deci, pe neașteptate, cineva aici îți dă o veste extraordinar de bună. Doar că blocajul ăsta totuși vine și cu un succes la pachet. Mai vreau o carte. Din nou, ideea de obstacol, de piedică și bani mulți. Mai poate să însemne și 2 drumuri care se separă sau ceva ce este amânat, mai poate să fie. Totuși e un noroc mare aici. Blocajul ăsta, uite, are legătură cu gelozie sau poate să provoace o oarecare gelozie în ideea de relație, de colaborare, de cununie, poate, știu eu. Pentru unii poate e vorba de un cuplu care, știu eu, e mai gelos așa. Ce o să te mire? 9 de cupe. Aici o să te mire o bucurie foarte mare pe care o vei avea sau vei rămâne surprinsă sau surprins de un sfârșit eliberator care apare. Da? E cineva aici care petrece, cineva care te invită undeva. Ce o să te mire? Avem hoțul, călătoria și din nou ideea de casă undeva în mediul rural. Deci aici poate să te surprindă cineva care îți face o surpriză în legătură cu un drum. Cineva care îți vine în vizită, poate să însemne și o persoană care are niște probleme aici persoana aceasta, dar știu eu, vine cu gânduri bune către tine. Cineva care fuge, se retrage undeva. Surpriza, uite, este o petrecere, o bucurie pe care o ai. Dar e și un personaj aici care încearcă să fugă de un anumit lucru. Uite, e o capcană. Hai să vedem ce o să te mire. Avem intrigi între femei, lacrimi și veste onorabilă. Aici o să te surprindă niște discuții puțin aprinse care sunt fie legate de o femeie, fie este o discuție ciudată cu o femeie, dar până la urmă eu văd că tu primești o veste bună din toată povestea asta. Mai vreau o carte. O companie plăcută și o bucurie de departe. Poate are legătură pentru unii cu cineva care vă vine în vizită sau cu o propunere pe care o primiți aici de la drum lung. Dar e ceva benefic la o zi mare sau la o zi sfântă. Ok, hai să vedem ce zice și acest tarot. Uite, este o hotărâre aici care ține de o femeie, dar dacă tu ești femeie, poate este un moment în care ți-ai impus niște reguli, știi foarte bine ce vrei, ai un program foarte bine pus la punct, da? Și aici avem inamicul și cu gândurile. Poate, știu eu, tu ca femeie, poate ești mai rigidă sau poate ai anumite așteptări. În alte cazuri e ca și cum tu ești constrânsă la rândul tău de anumite reguli, de anumite decizii.
Cineva aici care speră foarte mult în legătură cu o pierdere, în legătură cu o discuție. Avem dragoste, gelozie și minciuni. Cineva aici poate afla de niște minciuni în dragoste sau cineva poate afla poate știu eu că este înșelat, că este înșelată, poate fi și asta. Dar totuși, uite, pentru un bărbat văd eu aici o bucurie foarte mare, da? Pe care fie ți-o face persoana aceasta, fie este o bucurie total neașteptată care apare în viața acestui om. Și uite, avem ideea de căsătorie, relații, bani puțini. Aici poate fi o problemă legată de încredere sau o problemă legată de bani la mijloc. Poate un prieten aici care este puțin supărat. Hai să vedem ce zice și acest oracol. Avem control. Deci este o femeie aici care îi place să dețină controlul. Deci este o femeie matură, o femeie respectată, cunoscută, care își cunoaște valoarea, da? Care își cunoaște valoarea, dar văd aici pe de altă parte și un blocaj. Blocaj legat de o bijuterie, poate, legată de ceva care costă mult. Casă, proprietate, suflet pereche și regină a întâlnirilor. No, eu cred aici că este vorba despre cineva care îți vine în casă. Eu cred că este vorba despre o întâlnire aici de suflet cu cineva anume. Mai vreau o carte. Distracție, eveniment, petrecere, pasiune, chimie. Ei, poate să fie vorba despre faptul că primești aici o veste care te pune într-o situație în care trebuie să petreci. Deci celebrezi ceva, apare o veste bună. Mai vreau o carte. O relație din altă viață sau o fostă iubire și avem întâlnire, cină romantică. O discuție cu cineva în legătură cu o întâlnire romantică. Sau poate persoana asta îți vine în vizită, cine știe. Dar totuși văd eu că e ca și cum sărbătoriți ceva legat de un succes, un succes profesional. Să vedem și oracolul ăsta ce spune. O soluție care se găsește și care are legătură cu ideea de abundență, de proiect, poate e vorba de o soluție care ține de o persoană cunoscută, o firmă cunoscută, poate este o soluție privind aprecierea ta. Pentru că, uite, eu văd aici iubire, o nouă iubire și noroc și bani. Ok, am mai sărit o carte. Totuși văd aici din nou o energie a unei femei. Este o energie a unei femei care e puțin supărată, da? În legătură cu această schimbare. Poate cineva care este foarte sincer cu tine și își deschide sufletul. Doar că este și o persoană puțin geloasă. Mai vreau o carte.
Avem succes, putere, distanță, călătorie. Ok. Din nou avem teamă, gelozie, cineva aici temător. Dar totuși e cu succes, e cu eliberare. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.